te căutam. Hello? Vino. Vreau să vrei să fac să fie bine. Oh, Lacey! Cu asta. Băi, trebuie să mă postez cum am fost la noi în team building. Să-l postez? Da, hai, da. Eu nu mi-am descoperit de ce am fost prea mult. Bă, tot dispari. Băi, când au plăcut ăștia trenul. Da. Noroc că mai aveam lucruri de luat de la greva din ceapă. Ce? Ce? A, suc! Eu mi-am uitat pe Iuța, așa că... Bogdaș! Nu e Bogdan, dar mă te ajut eu! Io, hai! Mama, nu știu că de aici. Hey, Lina. Ce-o veni, dacă vrei să zici așa, nu înseamnă că nu poți să stau mereu va fi așa. Oricât ai planificat, viața nu îmblânzești. Cât ți-o dă rău, nu contează cine ești. Vreau să se încălzească Cu ochelari de soare, ochii să lucească. Cu sentimentul în adiere de vânt, profetat în cele mai frumoase forme de pe pământ. Și ce rotund tot asta am în gând. La aproape 40 iubesc ce fac, ce sunt. Să mai mult decât un refren. Nu încerca să nu-ți iei un clișeu gen mafia. Da. Băi, când a căzut acel bagaj greu pe Bogdan, Cu absolut nimic în afară de suc. cu suc. Ea ți-am paralizat piciorul. Vedeți, piciorul o să apară acolo, un picior nu mai are. E de lemn. Da? Mulțumesc, Iena, pentru completare. Cosmin! Pe picior, nu-i problema. Te-ai supărat când te-am pus în camera în care voiai tu, v-am făcut o surpriză. Voi așa să facă sexuleț. Asta e genial, da, pe oricum, ce a zis Iena acum ați urlat pe balcon. Cosmin, nu ignorați-o, orice ați face, ignorați-o. Sau așa, toată lumea să-i spună Iena, indiferent cum îl cheamă. Cum te cheamă? Voi ia dracului. Frănciulescu Călino, nu, era doar un joc, să zicem. Cineva a rămas fără o mână. Unul fără un picior, altul fără o mână. Familie de ciunci. echipa 1 se duce la sala de conferințe și echipa 2 rămâne aici. Deci am intrat în para mea pentru că nu găseam telefonul. Dar acum nu înțeleg de ce aș avea nevoie de telefon când acolo nu aveam semnal. Da, mai m-a dat dispărut când am venit el. La carceră. Era să bat pe Victor, deci voiam să-l bat pe Victor. Chiar voiam să-l bat pe Victor. Uneori nu cred că știi cine e Teo și cine e Iona. O să se vadă de filmare. Eu nu știu nici cine e Stănciulescu și Segărceanu, adică nu e o problemă. PC e Segăceanu. A, nu, Stănciulescu! Dar Segăceanu e problemă. Pe masă, mă! Ce Era acolo cu aia, uite, acolo. Victor, faci mișcă de mine, dă-mi telefonul, serios, că-l caut de 3 ori. Băi, jur cu pe bani, întreabă-l pe Teo. Ioana, unde a pus ăsta telefonul? Coaie de la mine. Coaie, mă, desfaci, ești nebună. Stai de muzică în afară. Băi, dar nu-i la mine, e nebună. Mai e pus n-are. Da! Biletele de tren. Victor, dă-mi telefonul, serios, că e la Jur pe tine. cuvântul Așa ăla. să că e la tine. Coaie, mă, mișto de tine. Deci așa am plăcut cu să-i votul. Bă, cât că văd așa. Eu un telefon pe masă. Băi, am mâncat căluții în plină stradă. Da, era zic alți mașină, dar eu... Păcat. Păcat.
Chielă. Pentru ultima oară, măcar voi să înțelegeți, mă cheamă Cosmin. Cosmin! What the fuck is Cosmin? Șopirlă. Așa, hai să trecem mai departe. Lansați-l pe șopirlă. Deci, Ciobanca a avut cel mai șmecher discurs. Da, din păcate nu putem să vi-l spunem. Pare rău, am și Acel moment când ești prăjit și nu mai știi cine ești. Eu sunt Chifu. Eu sunt Călină. La 3 ne lăsăm și opipăim, dar bine la da? Da. Puneți mâna pe ea. 2, 3 și... Bă, a fost ziua lui Pisi. La mulți ani, Pisi. Nu mi-am întâmplat. La mulți ani! Te pupă, frate. La mulți ani, Țigăceanu! Astăzi Giulescu! Pisi, Loi, Păpușel, la mulți ani. Ca să înțelegeți cât au băut ele. Mai ceva de din gleză la... O gleză în gură. Și românul lui Teo. Da. A fost așa. S-a jurat că nu mai bea. Nu, niciodată nu o să-l auzi că spunea. Și cel mai important, să respect valorile astea. Alea sunt niște ciudate. Deci, sunt niște ciudate. Măcar nu v-au spus ce tâmpenii am făcut la mine. Măcar am făcut tâmpenii. Eu, de cât am stat la 3 zile, m-am simțit bine. Am făcut mișto de unii săraci, să le dea Dumnezeu sănătate. Mi-am lăsat să dorm absolut deloc. N-am avut somn și acum o să înceapă partea care mă milogesc. Hai să mă milogesc. Like. Subscribe. Și share. Să vă dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului. Apropo, mă cheamă Costelbiju! Doamne ferește! Doamne! Bă, voi sunteți duși cu capul? Hai să mai încercăm o dată. Mă cheamă Cosmin! Sigur să crezi tu. Ok. Asta o să fie tăiată? Dar e video. El le citesc de pe banner. Andreesca, direct. Bă, cealaltă foaie. Bă, era una. Așa, ok. Ok. Pauză? Pisi, Loi, Păpușel, Stănciulescu. La mulți ani! Nu. Asta e.